Bună seara! Bună seara! Și vă mulțumesc din tot sufletul pentru că ați rămas alături de mine la această oră târzie. Se pare că este un dat al meu să vorbesc la ore târzii sau poate așa funcționez eu mai bine, în condiții de stres maxim. Mă numesc Dana Filoti și sunt manager de contracte în firma în care ne aflăm acum, ca și locație. Sunt o persoană care mă ocup de partea cu clienții, mă ocup de relațiile internaționale, am terminat relații internaționale ca și facultate și am 18 ani de când lucrez în domeniul acesta al negocierilor și nu numai. Aș avea o primă întrebare, ca să nu intrăm chiar foarte adânc în treburile serioase. Pe partea de teorie de negocieri vă aștept data viitoare, când vom intra și vom studia câteva din tehnicile de negociere. V-aș întreba, ce spuneți dumneavoastră? Vă considerați a fi negociatori? Mulțumesc! Așa este. Negociem în fiecare zi și nu numai la locul de muncă. Negociem cu soțul vacanța pe care ne-o vom petrece, la mare sau la munte. Negociem cu domnișoara sau cu copiii dacă să iasă afară la joacă sau să mai citească o carte. Negociem cu șefii agenda zilnică, prioritățile care le avem, de ce ar trebui să ne ocupăm și dacă din când în când am mai avea nevoie și de câte o oră liberă sau o zi liberă și așa mai departe. În seara aceasta m-am gândit să vă prezint negocierea ca și proces și pentru aceasta vă voi introduce un acronim. P-ul vine de la pregătire. Nu ne putem prezenta în fața unui partener dacă nu suntem pregătiți foarte bine. Indiferent ce discutăm. Discutăm un contract și atunci visăm contractul respectiv. Ne întâlnim într-o discuție de proiect și atunci trebuie să știm foarte bine toate situațiile, atât partea tehnică cât și partea comercială a proiectului. Într-o negociere, ca în orice alt domeniu al nostru, 10% este creație și 90% este transpirație. Deci ne pregătim foarte bine cazul. Urmează ascultarea. Pe toată durata procesului de negociere, de discuții față în față cu partenerul, trebuie să îl ascultăm. Este lucrul cel mai important. Atâta timp cât îl ascultăm, putem să ne dăm seama care vor fi argumentele noastre pentru a-l aduce acolo unde dorim. Cu cât îl ascultăm, una din tehnicile de negociere este aceea de a asculta. Încercăm să păstrăm o față inexpresivă. Comportamentul non-verbal este foarte important în discuțiile de negociere și încercăm să-l lăsăm pe el să ne dea cât mai mult. În momentul în care confirmăm de fiecare dată, el va ajunge la concluzia că ne-a cumpărat deja. Și nu este în interesul nostru. Deci trebuie să-l lăsăm să dea cât mai mult. În momentul în care nu par foarte convinsă de ceea ce spune, va fi nevoit să scoată din as și din mânecă. Și astfel, eu pot să-mi construiesc cazul cu care vin asupra lui. Compromisul. Ce este negocierea dacă nu un compromis? Eu vin din partea asta, el vine din partea asta. Negocierea apare în faza în care cele două zone se întâlnesc. Compromisul apare. Eu dau un pic mai mult, el dă un pic mai mult și atunci ne vedem la mijloc. Este ceea ce în latină se cheamă do ut des. Sau cu alte cuvinte, dau dacă îmi dai. Dacă îmi dai, îți dau și eu. Și atunci ne întâlnim la mijloc și ajungem la ceea ce se numește succes. Succesul negocierii. Ceea ce înseamnă, practic,
că cele două părți și-au atins obiectivul respectiv. Ceea ce înseamnă că atât eu, cât și partenerul meu este mulțumit de rezultatul negocierii. Dacă din nefericire, și spun din nefericire, încerc să obțin un avantaj împotriva partenerului meu, el se va simți frustrat, poate pe moment voi avea succes doar eu, dar pe termen lung s-ar putea să am un client nemulțumit, sau s-ar putea atunci când derulez un proiect cu el, pe un termen îndelungat, s-ar putea ca la un moment dat când voi avea nevoie de sprijinul lui, să mă prindă la cotitură și să-mi atace efectiv acest succes. Negocierea, dacă vreți, este ca un dans de flamenco, aș zice. Fiecare din parteneri are un moment de solo, în care își etalează talentele, dar în cele din urmă, dansul se termină în pereche. În seara aceasta eu am vrut să vă vorbesc despre negociere și în primul rând despre ascultare, pentru că aș vrea să le extind din viața profesională în viața de familie, în viața de cuplu. Atâta timp cât ne vom asculta partenerii, copiii și toți cei dragi, vom ajunge la ceea ce se întâmplă de fapt, la succes. Succesul în afaceri sau succesul în viața de zi cu zi. Eu vă mulțumesc foarte mult și vă